Da, revenind la trecerea de la, sculele primitive în pictură la cele mai moderne sau cele adevărate cu care este înzestrat un pictor adevărat, nu s-a făcut prea ușor și bine, aveați dreptate foarte multă când ați zis că trecerea asta nu e ușoară deloc. Totuși, când eu m-am apucat de pictură, eram atât de tânăr, de mic, m-am jucat cu creioane, cu vopsele, cu degetul în lut. N-a fost decât o joacă la început. Mie îmi fugea imaginația, eram fantastic de bucuros de tot ceea ce vedeam. Și eram captivat. Da, și captivat. Captivat categoric, cum se joacă pisica, cum fuge cocoșul după găine și câte minunății se întâmplă în curtea gospodarului. Eu încercam să dau o interpretare sau să surprind cumva o imagine care îmi plăcea foarte mult. Era foarte departe de realitatea figurativă, cea concretă care se întâmpla acolo. Și până la urmă n-a mers prea departe, dar a rămas imaginea care o pune un naiv acolo. El pune de multe ori pune cu sinceritate și cu inocență. Și pune cu sufletul. Și pune cu sufletul și asemănarea concretă e mai puțin importantă când vezi o pictură care e chinuită ca să iasă academic, respectând toate regulile, perspectivei și celelalte. Și proporțiile. Este obosită. Vine un copil și face repede ceva ce își imaginează sau ce vede, dar într-o interpretare personală, și atunci dă o prospețime și o vigoare lucrării respective. Aș face o paralelă, dacă îmi permiteți. Este diferența dintre o femeie fardată și o femeie frumoasă de la sat, rumenă în obraj și adevărată, fără nimic ce să ascundă ceva. Da. Treburile au mers din aproape în aproape și, de fapt, eu n-am vrut să fiu un pictor foarte nu știu cum, dar a fost pentru mine o modalitate de a mă confesa. N-am primit o educație prea, grozavă între niște țărani care nu știa de la străbunici până la părinți decât 2-3 clase. Deci, și comunicarea era mai la nivelul respectiv. Eu, din punctul ăsta de vedere, am reușit, observând că învățătoarei de pe în clasa a doua a început să-i placă de desenele mele mai mult decât de desenele altora, am trecut la lucru mai profund. Mai profund și cu consacrare mai mult pe direcția respectivă ca să impresionez. N-ați vrut dumneavoastră, dar a vrut Dumnezeu, domnule Ciobanu, să ajungeți un nume și să aveți un renume. Domnule primar, lăsând să facă o pauză domnul Ciobanu, vă dau posibilitatea să și răspundeți telespectatorului, dar așa cum spunea și domnul Gheorghe Ciobanu, la vremea când s-a născut domnia sa nu erați nici dumneavoastră, nu eram noi cei de acum, dar ați găsit, când ați ajuns în satul acela, în comuna aceea, ați găsit deja valori. Așa este. Le-am găsit și de când am preluat administrația la Bălțați, cred că am reușit să facem mult mai bine cunoscute aceste valori. Asta este foarte important. Avem oameni destui în comună care spuneau la un moment dat, dar cine este domnul Ciobanu? Până când nu am organizat acele evenimente, până când nu am mers cu o echipă acasă la Dumnezeu, până când nu am organizat emisiuni televizate, oamenii spuneau, da, am auzit cumva. Deci pentru noi, sau pentru mine, era o chestiune neclară. Nu se poate de pe internet, de pe Facebook, să afle că domnul Ciobanu este cunoscut la Lozană, în Washington, în Beijing, unde vreți dumneavoastră, iar la noi în Bălțați nu. Deci nu se poate așa ceva. Atunci o trebuie să mergem prin tot felul de pliante, prin tot felul de întâlniri, prin tot felul de discuții simple. Spun, la noi în Bălțați există domnul Ciobanu, la noi în Bălțați este un muzeu, la noi în Bălțați este un om care trebuie lăudat, care trebuie cunoscut. Nu se poate așa ceva. Este o valoare care trebuie să ne ducă mai departe. Nu știu, avem copii talentați, avem destule. Vă fac o mărturisire. Da. Vă spuneam și dumneavoastră la telefon,
Eu în colegiu, în liceu, am avut profesorul domnul Ame Ciobanu de la Roman, care pur și simplu m-a învățat să descoper pictura altfel, să descoper muzica altfel, fiind și critic de pictură și de muzică. Și iată o coincidență de nume, iată o coincidență care nu duce decât la valoare. La valoarea aceea sentimentală, la o valoare pe care mulți și-ar dori să o cunoască, dar nu au șansa să o întâlnească, pentru că mai avem mai puțin de un minut până la pauză. Haideți să răspundeți și telespectatorului. Da, așa este. Eu zic că am făcut multe din 2008 când am preluat administrația și aș putea să spun că am peste 80 de proiecte pentru mici producători agricoli și nu numai, tineri pe care i-am ajutat să acceseze fonduri de la 1500 de euro până la 75.000 de euro dacă vreți. Am implementat proiecte de peste 2.500.000 de euro care au dus la crearea locuri de muncă. Vreau să vă spun cu mândrie că nu sunt multe localități în județul Iași care astăzi au un parc fotovoltaic de 6 hectare care produce 3 mega W pe oră cu investitori străini și care au creat locuri de muncă. Deci sunt destule investiții, am modernizat drumurile, am modernizat iluminatul public, am creat un centru de zi pentru bătrâni unde încă nu l-am deschis, că aștept o acreditare, dar investiția este făcută, unde mă gândesc cu plăcere că voi avea zilnic 20-25 de bătrâni care vor avea de la ora 9 până la ora 16 un program de socializare cu o masă caldă la prânz, bătrâni care poate în viața lor n-au primit un tort de ziua lor, nu au ascultat o muzică, nu au depănat niște amintiri. Încerc să creez toate locurile astea pentru noi, încerc să modernizez toate școlile și avem exemple, le-am făcut, am construit cu voluntariat toalete lipite de școală, fără prea multe documente, pentru că așa e normal, în loc să cheltui bani pe avize, pe nu știu ce, am făcut efectiv lucrările cu mine, cu profesorii, cu părinții, sunt lucruri pe care le-am făcut și asta nu pot decât să-mi dea încredere și să privesc spre viitor, că viitorul până la urmă este al nostru, dar noi trebuie să vrem.